Acest sanctuar a fost creat pentru urșii din captivitate, urșii care nu aveau nicio șansă să fie redați pădurii. Din păcate, în ultimii ani am primit foarte mulți urși orfani, adică pui, care mulți dintre ei au stat lângă mama care agoniza și care au rămas orfani pentru că ursoaicele au fost omorâte. Acești pui au de trăit încă 30-35 de ani în acest sanctuar, unde trebuie să le asigurăm tot ce le este necesar. Este păcat că nu pot fi redați pădurii și din asta trebuie să învățăm că urșii trebuie protejați acolo în mediul lor natural. Pentru a fi așa de fericiți în sanctuar au nevoie de multă îngrijire, de multă hrană. Asta necesită costuri foarte mari, iar noi avem nevoie de oameni care iubesc animalele, dar iubirea nu înseamnă a poseda. Nu e nevoie să ai animalul în bătătură, în curte, în cușcă, să te uiți la el cum arată. Este nevoie să-l protejezi acolo unde este pentru a putea trăi liber. În tot acest timp de când ne ocupăm de urși, adică de mai bine de 20 de ani acum, am încercat să facem în așa fel încât să aibă o viață cât mai aproape de mediul lor natural.